Suzy, stai cu minte că te fac șnițel. Ce vorbești, băi? Am făcut 8 vieți de taekwondo. Ia, eu și pasta. Nu-mi da la operație bine? Tu vezi că sunt de mare? Și de prost. Tu ai vrut-o. Pe cine ameninți tu, mă? Ia de aici. Te mușc de gât ca Dracula. Mâță străisantă ce ești. Open good, back. Croșeu de stânga. Hai că te fac în 3 reprize. Ce te uiți ca prostul la mine? N-ai mai văzut pisici sexy în viața ta? Ei, vorbește-mi frumos că te trimit în raiul pisicilor. Nu mă pun la mintea ta. Apropo, vezi că ai spanac între dinți. Unde? Uite aici după ceafă. Ia. Iar te uiți ca prostul. Ți-e frică, a? Stremură banele de frică, fraierică. Te mănâncă pe mici. Adu-ți-aș muștarul. Na, fraiere. Mi-ai băgat limba în ureche, mâțo. Hai, vezi de treabă să nu dau un cu tine de toți pereții. Eu și basta. Ia. Te-am făcut. Ia de aici. Ia, hai, mași. Măi, mă știi, mă, când mi-ai băut tot lăpticul. Ia lăptic de aici. Ți-ai semnat condamnarea la moarte. Asta e tot ce poți, potaie mare și stupidă. A recunoaște că te-am bătut. Ha, ți-am învinețit ochiul. Da, să ți-l învinețești și pe celălalt. Ai, mățo, ți-e frică? Pac, ha! Du-te la șoricei tăi, nu te pune cu dulăi fioroși ca mine. Asta e pentru părul lăsat pe canapea. Da, și după ce a făcut una, dă-i! Hai că e slab la bătaie, mai bine încerci cu găini. Hai că deja mă cazi pe coadă. Nu ți ajunge! Mai că era mai bună ca tine la bătaie. Nu te lua de mama. Ia să vezi ce-ți rup freza. Ia.